Bun la toată lumea, sunt Alex Bana de la Photo.studio și astăzi vorbim despre Panasonic S1. Da, camera asta am primit-o de la Panasonic România în teste, a stat undeva cam vreo o săptămână și un pic la mine. Am tras atât pe timp de noapte cât pe timp de zi, atât în studio cât și în afară și vreau să spun câteva lucruri despre ea, lucruri care pe mine m-au frapat, lucruri care m-au bucurat. Atitudinea multora față de camera asta poate să fie una sau. Pentru început putem spune că este o cameră grea. Acum depinde de statura care o ai. Pentru mine la 1,66 m pot să zic că o simți undeva la spate după câteva ore bune de tras cu ea. Însă este o cameră bombă. Acum nu am înțeles ce este mai bun la ea, corpul sau obiectivul. Ce-i drept că împreună, ca și bundle, fac o copie perfectă. Construcția ei este una de tank, să spun așa cum mulți spun. Într-adevăr, simți că ai o cameră și un obiectiv premium în mână. My God. Da, pot să spun că construcția este fix de tank, cum mulți au spus. Este foarte pătrățos față de celelalte versiuni, este foarte mare față de mâna mea care sunt o persoană oarecum medie. Simți foarte bine camera asta în mână. Acum mă gândesc că pentru persoanele cu mâinile mai mari decât ale mele, feeling-ul este mult mai bun. Pentru mine este ok, însă simt că la un moment dat parcă un pic îți scapă din mână și trebuie să ții mereu cu degetul mare de ea ca să nu se ducă în jos. Asta este strict părerea mea personală. Camera în sine merge foarte bine. Focusul este perfect. N-am văzut cadre decât în timp de noapte, cadre în care să nu fi fost în focus. Pe timp de noapte, într-adevăr, în anumite condiții, mi-am și tras în condiții de lumină foarte dificilă. S-a comportat bine, nu e foarte excelent, dar asta este probabil, ține și de modul de a lucra cu fiecare cu această cameră. Deci, lucruri pozitive, construcția, fantastică. Un alt lucru pozitiv, obiectivul ăsta care este o mană dumnezească, să spunem așa, foarte netedă. Aberație cromatică 0, chiar nu m-am gândit că poate să fie o lentilă de genul ăsta, chiar și la 1.4. Ce mi-a plăcut mult, lipsa de flare. În orice condiție n-am reușit să pot să am un pic de flare, chiar dacă eu ca și videograf de origine aș fi vrut în unele condiții să am un pic de flare, foarte dificil. Doar cu o anumită clepsidră am reușit să-mi creez ceva creativ, să spunem așa, ca și aberație. Un lucru vrut oarecum. Ca și capacitate de storage avem aici două sloturi, un SDXC2 și un XQD, care eu acesta nu l-am folosit deoarece nu am niciun card de genul ăsta. Display-ul, wow, display-ul e nebunie. Foarte mare, o rezoluție foarte mare, se vede foarte bine, la fel și viewfinder-ul. Viewfinder-ul cu un răspuns, în momentul când îl pui la ochi, foarte rapid. Și ce îmi place foarte mult este acest parasolar de viewfinder care este rotund, care oarecum duce în direcția de Nikon. Îmi place foarte mult. Acum câteva luni am tras cu el, cu S1H de fapt, dar are cam aceeași caracteristică cu S1, niște cadre la o ședință foto la un proiect, care o să vă uitați un pic acum. E o cameră de studio? Eu zic că da. Deoarece răspunsul este foarte rapid. Fiind și mare, să-l pui pe trepied ajută mult. Adică ți-l pui pe trepied în studio, tragi cu el fără să stai cu el mereu în mână. Lucru care îți poate facilita, să spun așa, workflow-ul, cât și creativitatea. Ce să spunem de baterie? Mare. Este o baterie de 3500 mAh. Durează foarte mult.
Într-o ședință de o zi în studio nu am reușit să o descarc complet, ceea ce este un lucru foarte pozitiv. Ce nu-mi place? Lipsa Onion. Cel puțin eu nu l-am găsit, nu cred că este undeva ascuns. Onion este funcția în care, practic, dacă vrei să lucrezi, să faci un video stop motion, îți arată ultimul frame cu o opacitate foarte scăzută. În felul ăsta știi cum să compui și să duci subiectul mai înainte sau să-l miști în cadru, astfel să poți să ai o mișcare continuă și cu un efect care este plăcut ochiului. Nu știu dacă și GH5S-ul l-are, mi se pare că nu, GH5-ul l-are, a fost un lucru fantastic și uitați aici un exemplu. Cu camera asta am tras pe timp de noapte, în ultima zi ieri. S-a comportat bine, mă așteptam focusul să facă o treabă mai bună, dar într-adevăr cu o lumină foarte scăzută avea nevoie de un pic de timp. Câteodată a trecut peste ceea ce îmi doream, dar până la urmă oarecum a excelat destul de bine. Nu foarte excelent, cum am mai spus. Știi care e faza? Eu trebuie să... În studio am avut o ședință foto de produs, a fost extraordinar de bine. Ce mi-a plăcut la ea, imaginea foarte netedă. Foarte netedă. Nu știu dacă este mulțumirea acestei imagini netede este din cauza a obiectivului și a corpului, însă ca și răspuns și ca și calitate, mă repet, este absolut demențială. Demențială. E o cameră pentru evenimente? Nu știu ce să zic, în sensul că este foarte grea. Nu știu dacă lucrul ăsta te face ca după o zi de lucru sau o zi jumate de lucru să zici ce mi-a trebuit. Nu știu, e de testat. E de testat. Sunt chiar curios cum poate duce brațul după o zi întreagă cu 2 kg în mână. Prețul. Prețul într-adevăr este unul mare, dar dacă vrei să faci un pas mai mare, să ajungi să ai un corp și un obiectiv de o calitate puternică, să spun așa, cred că își merită prețul. Obiectivul e undeva la 2000 și ceva de euro, la fel și camera. Mai mult sau mai puțin depinde de unde le găsești, însă cred că toate aceste funcții care le are, calitatea construcției, cât și calitatea imaginii care scoate, eu zic că se merită prețul. Ar fi putut fi un pic mai ieftin? Probabil, având în vedere concurența. Joystick-ul este fenomenal, este mult mai bun ca la GH5 și GH5S. Într-adevăr, îți trebuie un pic de timp ca să începi să îi deprinzi toate caracteristicile.
Așadar, nu ai decât să testezi, pentru că testând ești mai liniștit în momentul când faci o achiziție. Un singur lucru negativ, nu știu dacă pot să-i spun chiar negativ, dar pentru mine îmi lipsește, să spun așa, este ecranul care să fie rabatabil, să pot să mă uit la el, să pot să-l dau într-o parte. Este rabatabil doar sus-jos și foarte puțin într-o parte. Nu am înțeles de ce m-ar folosi chestia asta, adică care e ideea, nu reușesc să-mi dau seama de ce aș putea să o folosesc în felul ăsta. Însă ăsta e un lucru care lipsește, să fiu sincer. 3 lucruri care caracterizează camera asta, cât și obiectivul, construcția, șarpul, chiar și preț-calitate. Încă o dată mulțumesc Panasonic România, Tavi, Alex, mersi fain pentru cameră, a fost o binecuvântare, să spun așa. M-am bucurat de ea întru totul, au fost niște zile pline de muncă. M-am folosit la maxim, să spun așa, în condiții chiar dificile, în unele condiții de umezeală, camera s-a comportat excelent. N-a avut nici o mică problemă, niciun fel de eroare, niciun fel de... absolut zero probleme.